Hai să vă prezint această trotinetă Kugo Kirin M4 Pro Plus. Practic este varianta modificată, cea mai nouă variantă din câte știu. Și o să vă arăt câteva caracteristici pe care le are, dar și cum arată trotineta și cum merge în general. Voi începe cu ghidonul. În primul și în primul rând avem această cheie fără de care trotineta nu se va porni. Dacă, iată, deja era pornită. Chiar dacă pornim și vom accelera, trotineta nu va merge până când nu vom aprinde, până când nu vom ține apăsat pe acest buton pentru a aprinde acest ecran. Ok, uite s-a aprins. Aici avem practic 3 viteze. Sunt deja în a treia. Automat s-a pus probabil. Iată, o schimbăm prima viteză, a doua, dar și a treia. Prima viteză Eco și ultima deja Turbo. Aici avem kilometraj, adică cu câți kilometri mergem la oră. Deja câți kilometri am făcut cu trotineta, dar și bateria. Câte liniuțe avem la baterie, vedeți că e aproape încărcată. Aici putem să mai schimbăm câteva moduri, nu știu încă ce reprezintă acestea. Dar, ok. Și tot așa ținem apăsat ca să se stingă. În partea stângă avem lumina, practic primul buton. Se aprinde automat lumina din față, becușoarele astea și lumina din spate. Ok, o să stâng. Aici avem semnalizatorul. Iată, pe dreapta s-a pornit și iată, pe stânga, practic, ceva de genul. Și claxonul, care se aude chiar foarte bine. Da. În rest, cam și frâna deja din spate. Să trecem la partea de jos. Eu zic că arată chiar foarte bine această trotinetă. Încă un lucru foarte fain la aceasta este că avem amortizație chiar și la scaun. Un lucru chiar foarte bun. Cu toate că amortizația din spate lucrează chiar foarte bine. Așa arată trotineta de jos. Cam așa se va prezenta aceasta noaptea, chiar dacă afară încă este ziua. Oricum arată chiar foarte fain aceste LED-uri, dar și o lampă foarte puternică din față. Cam așa lumină vom avea pe timp de noapte din spate, iar dacă vom ține apăsat pe frână, cam așa va arăta. Uite acum iau, se vede că apăs pe frână. Hai să vedem cu câți kilometri la oră va merge această trotinetă pe loc. Deci este în prima viteză, am ridicat roata din spate și 25 de km la oră. Ok, sunt deprins în dreapta să fie frâna din spate, dar aici este invers. Hai să schimbăm modul 2, adică viteza a doua. 46 de km la oră. Dar și viteza a treia. 64 de km la oră. Vă dați seama că asta este pe loc, dar dacă mă voi urca pe ea și voi merge pe afară, probabil va merge cam până la vreo 50 km la oră. Dar și așa este chiar destul de bine. Partea de jos este chiar foarte largă, poți sta foarte comod pe ea, cu ambele picioare, ai unde să le ții. Dar și în două persoane poți merge, mai ales că aceasta ține până la 140 kg. Așa și acum cu ea pe afară să vedem cum merge, dar din păcate nu pot pentru că afară plouă. Așa că peste vreo 2-3 zile, când va fi vremea mai bună, o să ies pe afară, o să filmez și un video pe acest cont ca să vă arăt și vouă cum merge, cât prinde la oră. Așa că dați un follow la acest cont dacă vreți să vedeți încă un video nou, pe care să-l postez peste vreo 2-3 zile după ce apare acest video. Încă nu știu toate specificațiile pe care le are, dar am făcut acest videoclip pentru a vă arăta cam cum arată aceasta la prima vedere. Iar noi ne revedem la următorul videoclip.